Bun, să începem, nu? Înainte de toate, vreau să vă urez bun venit și să aveți un an nou fericit, 2021, și pentru că am început un nou an, vreau să vă prezint ca și un pas important la proiectul BISPAR BPK. Am creat în sfârșit o societate cu un SRL aici în Spania, în curând și în România, și am creat BISPAR BPK SRL, deci echivalentul la SRL în limba română. Ei, acesta este un început de proiect pentru a putea cumpăra și vinde masiv criptomonede cum Bitcoin, Ethereum și alte criptomonede. Creăm también criptomonede pentru instituții, organizații, diferite societăți financiare sau nefinanciare, pentru a putea gestiona mai bine investițiile sau produsele sale. Aici avem logo-ul nostru, deci emblema noastră. Aici avem un număr de WhatsApp unde putem să ne contactăm. Da? La fel putem și vorbi românește. Și avem pagina oficială Capital Crypto Market pentru a putea fi contactați. Ei, aici avem creată empresa BISPAR BPK SL și ca și început vrem să spunem că fiecare participare este distribuită în acest jeton, cum s-ar spune, RC20, creat în platforma de Ethereum, și fiecare jeton, adică fiecare criptomonedă, ca să fie mai pe înțelesul fiecăruia, reprezintă o participare în societate. Ei, aici avem codul QR de la această criptomonedă. E suficient dacă aveți un portofel unde vă țineți Bitcoin, Ethereum, alte criptomonede cum e Atomic Wallet, Trust Wallet sau Ether Wallet, care să accepte monede RC20, criptomonede jetone RC20. E suficient să scanați acest cod sau să copiați acest cod care este codul contractului și puteți adăuga la portofelul noastră o participare din BISPAR. E foarte simplu, e suficient să trimiți 0,01 Ethereum la această adresă, scanând codul QR și automat îți intră în portofelul care îl ai un jeton de BISPAR BPK. Ce înseamnă? Că e foarte important ca Ethereum care îl trimiți de la acest contract să fie de la un portofel care suportă jetoanele de tip RC20. Și fiecare jeton, fiecare criptomonedă care e aceasta, reprezintă un BISPAR BPK care face parte din societate. Poți intra ca și finanțator, ca și investitor, dar ca să obții și dividende de la societate, trebuie să te înregistrezi în societatea noastră pentru a putea pentru a beneficia de dividende. Oricum, prețul acestei participări se va tripla până la sfârșitul anului, nu știu, totul e relativ, suntem la început și obiectivul nostru este să obținem un mare capital pe piață. Noi, pentru a putea obține lichiditate, vrem să creăm un capital pentru a putea face față investițiilor și cheltuielilor, pentru a lansa propriile noastre produse și pentru a crea o nouă piață, atât în criptomonede cât și în plan real, în alte sectoare industriale.
Pentru aceasta, noi punem în vânzare 20 de milioane de criptomonede, da, de jetone, la prețul de 0,01 Ethereum, care acum, în acest moment, cred că are o urcare vertiginoasă. Așa că toți cei care investesc vor beneficia de această urcare. Și cu toate astea vreau să vă spun că acei 20% care vindem din capitalul companiei, din capitalul societății, vor fi utilizați pentru a obține acel capital necesar pentru a introduce produsele noastre pe piață. Deja am creat un sistem și în momentul în care începem să facem, cu sau fără investiții, datorită câștigurilor ce se obțin cu societatea, noi putem să continuăm, bineînțeles că pe un plan mai redus, această creștere de capital. Dar avem speranțe foarte mari că în curând această societate va crește foarte mult. Și cu aceasta vreau să vă spun că cei care au BISPAR BPK în portofelele lor de criptomonede să ne contacteze, pentru că, sau noi vom contacta pe ei pentru a vedea dacă ei doresc să facă parte din societate sau vor să rămână doar ca și finanțatori. Deci, cei care au acest jeton, practic, au o mică parte din societate. Iar cei care nu se înregistrează vor putea profita de anumite câștiguri sau de creșterea în valoare a criptomonedei respective, dar dacă vor să participe la beneficiul companiei, îi rog să se identifice pentru a putea, dacă nu, oricum criptomoneda va urca în următoarele luni. Așa că cu asta vă urez un an nou fericit, 2021, multă sănătate și să sperăm că toate vor decurge așa cum ne dorim. Și vă doresc o zi frumoasă în continuare. La revedere!